8 aprilie 1944. Cerul deasupra dealurilor din Manipur, India de Est, era un haos de nori grei și fum negru, răsucindu-se ca niște șerpi vii sub soarele fierbinte al primăverii. La 500 de metri altitudine, un bombardier Consolidated B-24 Liberator zumzăia prin aerul rarefiat, motoarele sale Wright Air 1830 urlând ca un cor de demoni înfuriați. În cockpit, capitanul Reginald Makepeace, un pilot britanic cu fața brăzdată de riduri adânci și ochi albaștri de oțel, strângea manșa cu degetele albe de tensiune. Sudorile îi curgeau pe frunte, amestecându-se cu praful roșu al cabinei, în timp ce vântul pătrundea prin crăpăturile carlingii, aducând cu el mirosul acru al cherosenului ars și al pământului umed de dedesubt. Menține altitudinea, sergeant. Răcni Makepeace peste huruitul motoarelor, vocea sa răgușită pierzându-se în vuiet. Alături, navigatorul, sergentul Harold Jenkins, un tânăr galez cu mustață subțire și ochelari aburiți, se apleca peste harta mototolită, creionul tremurându-i în mână. Suntem la 3 minute de țintă, sir. Infalul e chiar sub noi, acele dealuri verzi, ca niște coline adormite, dar pline de capcane. Makepeace în cuvință, simțind cum inima îi bate ca un tun în piept. Misiunea lor era simplă pe hârtie, să bombardeze pozițiile japoneze care avansau rapid prin jungla burmeză, amenințând să înghită India britanică întreagă. Dar nimic nu era simplu în acest teatru de război uitat de lume, unde musonul și malariile ucideau mai mulți soldați decât gloanțele. Dedesubt, pe solul mlăștinos al câmpiei Imphal, sergentul major William Slim, comandantul suprem al forțelor aliate din Birmania, privea cerul cu binoclul ridicat. Bărbatul înalt, cu umerii lați și o barbă scurtă care îi acoperea fălcile încleștate, stătea pe un deal noroios, înconjurat de tranșee improvizate săpate în pământul roșu. Uniforma sa cachi era pătată de noroi și sânge uscat, iar cizmele se afundau în mocirlă la fiecare pas. Ei vin, băieți, murmură el către plutonul de gurkha nepalez de lângă el, voci grave și accentuate răsunând în răspuns. Unul dintre ei, un tânăr cu pușca Lee Enfield în mâini, cu un hucuri curbat la centură, ridică privirea. Da, sahib, dar noi suntem stânca lor. Slim zâmbi sumbru, știind că adevărul era mai crud. Forțele sale, un amestec de britanici, indieni și africani, numărau doar 70, 1000 de oameni, în timp ce armata japoneză a generalului Renia Mutaguchi, cu peste 100, 1000 de soldați fanatici, se revărsa ca un tsunami prin munți. Aerul era greu de umiditate, mirosind a frunze putrede și sudoare umană. În depărtare, tunetele de artilerie răsunau ca bubuiturile unui uragan, iar fumul se ridica în coloane groase de la satele arse din jur. Imaginează-ți, ești acolo, simțind pământul tremurând sub picioare, inima bătându-ți în ritmul exploziilor, aerul fierbinte arsându-ți plămânii. Slim știa că această bătălie declanșată în martie nu era doar o confruntare locală. Japonia visa să cucerească India, să răstoarne Imperiul Britanic și să schimbe soarta Asiei pentru generații. Dar dacă eșuau aici, la Imphal și Kohima, valul japonez se putea întoarce împotriva lor, transformând victoria în dezastru total. Sus, în cer, Makepeace apăsă pe manetă, elicele B-24-ului rotindu-se mai iute. Bombe gata! Strigă bombardierul din turelă, un australian pe nume Tom Riley, cu mâinile tremurând de pe manșonul de lansare. 4 bombe de 500 de livre, umplute cu explozibil amar, alunecară din burta avionului, căzând ca niște semințe ale morții spre ținta lor. Un convoi japonez care se târa pe drumul noroios spre Kohima. Timpul se dilată, secunde care par eternități. Makepeace privea cum umbrele bombelor se proiectau pe sol, lovind un camion plin cu soldați niponi. Explozia fu uriașă. Un nor de foc și pământ se ridică, sfâșiind aerul cu un vuiet asurzitor. Lovitură directă!
exclamă Jenkins, dar bucuria fu de scurtă durată. Dintr-o dată, cerul se umplu de trasoare roșii, antiaeriană japoneză trăgând orb după intrușii aerieni. Avionul se clătină violent, un glonț perforând aripa stângă. Makepeace viră brusc, simțind cum G-forțele îl apăsau în scaun, sângele pulsându-i în urechi. "Evaziune, coborâm!" ordonă el, cabra avionul spre nori. Dedesubt, Slim auzi explozia și ridică pumnul în aer, dar ochii săi erau fixați pe orizont. Coloanele japoneze îmbrăcate în uniforme verzi de camuflaj, cu baionete Arisaka strălucind în soare, avansau neobosite. Un ofițer japonez, locotenentul Hiroshi Tanaka, conducea plutonul său prin junglă densă, frunzele late de bananier biciuindu-i fața transpirată. "Mai repede, Deli ne așteaptă!" șuiera el, vocea sa ascuțită de fanatism imperial. Soldații săi, înfometați și bolnavi de dizenterie, dar disciplinați ca niște mașini, împingeau obuzele de artilerie tip 92 prin mlaștină, roțile scârțâind pe pietrele ude. Pe dealul Kohima, la doar 80 de kilometri nord de Imphal, un post avansat britanic se pregătea pentru asalt. Locotenent colonelul John Laverty, un irlandez cu cicatrice de la Alamein pe obraz, coordona apărarea. Trupele sale, un batalion de infanterie regală, săpaseră tranșee în grădinile fostei reședințe a comisarului districtual, un loc pitoresc acum transformat în fortăreață. "Muniție distribuită!" strigă un sergent, aruncând cutii de cartușe. 303 în gropi. Aerul vibra de la zumzetul muselor și de la gemetele răniților din spitalele de campanie. Laverty privea harta, degetul urmărind linia frontului. Japonezii erau la doar câțiva kilometri, mișcându-se ca o hoardă invizibilă prin ceața musonului timpuriu. Tensiunea creștea ca o furtună. Slim, coborând de pe deal, se opri lângă un grup de soldați indieni din regimentul Assam Rifles. Unul dintre ei, un sepoi pe nume Raj Singh, cu turbanul cachi strâns și pușca Bren în mâini, întrebă: "Cât sunt ei, sahib? O să-i oprim?" Slim puse mâna pe umărul lui, simțind căldura umană prin uniformă. "Sunt mulți, Raj, dar noi suntem aici. Această bătălie va decide dacă Asia rămâne liberă sau cade sub cizma lor. Luptăm nu doar pentru noi, ci pentru copiii voștri." Vântul aduse un miros de cordită proaspătă, iar în depărtare un fluier de mortieră sfâșie aerul, aterizând cu un bum surd într-o poieniță goală. Sus, B-24-ul lui Makepeace ieșea din zona periculoasă, dar daunele erau vizibile. Fum ieșea din motorul 2 și altimetrul cobora alarmant. "Ținem cursul spre bază," răgni pilotul, dar în minte îi fulgerau imaginile de jos, dealurile verzi pătate de sânge, râurile umflate de ploi care duceau corpurile morților spre ocean. Aceasta era realitatea războiului în Asia, un haos uitat, unde fiecare secundă putea schimba istoria. Slim, întorcându-se la comandament, știa că primele ciocniri erau iminente. Japonezii, convinși de victoria lor inevitabilă, nu bănuiau că această bătălie uitată avea să devină zidul care oprește imperiul lor în expansiune. Explozii sporadice luminau noaptea care se lăsa, stelele ascunse în spatele norilor grei. Soldații se adunau în jurul focurilor mici, împărțind rații de orez rece și ceai dulce. Conversațiile erau șoptite, povești despre casele lăsate în urmă, despre soții și copii așteptând vești. Dar sub suprafață frica pulsa ca o venă vie, frica că valul japonez va sparge liniile, inundând totul în haos. Makepeace, aterizând cu greu pe pista din Imphal, sări din cockpit, picioarele tremurându-i pe pământul ferm. "Am lovit ținta," raportă el ofițerului de sol, dar ochii îi erau obosiți. Războiul abia începea aici, în inima Asiei, și nimeni nu știa dacă vor supraviețui pentru a povesti. Pe măsură ce luna se ridica, umbrele se lungeau pe dealuri și sunetul pașilor inamici răsuna vag în depărtare. Bătălia care avea să decidă viitorul continentului era pe cale să explodeze.
un fulger de foc și oțel care aproape transforma totul în dezastru. Noaptea din 8 aprilie 1944 învăluia dealurile din jurul infalului ca un giulgiu negru, presărat cu licăriri roșiatice de la focurile de tabără și explozii îndepărtate. Aerul era sufocant, încărcat cu mirosul de pământ umed și pulbere arsă, iar musonul timpuriu picura ploaie măruntă, transformând tranșeele în bălți noroase. Pe creasta unui deal, numit Shenam Saddle, sergentul Raj Singh stătea ghemuit în groapa sa, pușca Bren apăsată pe piept, degetul tremurând ușor pe trăgaci. Apa se scurgea pe turbanul său cachii, amestecându-se cu sudoarea de pe frunte, iar inima îi bătea în ritm cu vuietul vântului prin frunzișul dens al junglei. "Stai calm, băiete!" șopti el în hindi către tânărul recrut de lângă el, un băiat din Punjab cu ochi mari și speriați. "Ei vin, dar noi îi așteptăm." Dedesubt, în valea infalului, coloanele japoneze se strecurau prin întuneric ca niște umbre vii. Locotenentul Hiroshi Tanaka, cu fața udă de ploaie și uniforma lipită de corp, conducea plutonul său prin mlaștină, baioneta Arisaka fixată pe țeava puștii tip 38. "Taci și mișcă-te!" șuiera el vocea pierdută în gâlgâitul râurilor umflate. Soldații săi, înfometați după săptămâni de marș prin munți, cărau lăzi de muniție și mortiere de 81 mm, picioarele alunecând pe noroiul roșu. Unul dintre ei, un recrut din Kyushu pe nume Kenji, tuș violent, plămânii arși de malarie, dar nu îndrăznea să se oprească. Fanatismul lor era o armă invizibilă. Împărații îi chemau spre Delhi, spre răsturnarea britanicilor, și fiecare pas era un jurământ de sânge. În depărtare, un fluier de mortieră brăzdă aerul, căzând cu un bubuit surd lângă un post avansat aliat, trimițând schelete de copaci în aer. La cartierul general din Imphal, sergentul major William Slim stătea aplecat peste o masă luminată slab de o lampă cu gaz, harta frontului răsfirată în fața lui ca o pânză de păianjen. Umbrele dansau pe pereții cortului de pânză, iar fumul de țigară se ridica leneș, amestecându-se cu mirosul de ceai fierbinte și hârtie umedă. "Ei au spart linia la Tamu," raportă un adjunct, un major australian cu accent aspru, arătând cu degetul o linie roșie pe hartă. Slim în cuviință, fălcile încleștate sub barba sa scurtă. "Trimiteți întăririle de la a 17-a divizie indiană și alertați aviația. Avem nevoie de acoperire aeriană mâine dimineață." Afară, ploaia bătea în ritm constant pe acoperiș, dar în mintea lui, furtuna adevărată era cea care se aduna. Mutaguchi's 15th Army, cu cele 3 divizii sale, lovea ca un ciocan, încercând să izoleze infalul de Kohima și să deschidă poarta spre Bengal. Imaginează-ți că ești acolo, în tranșele de pe Shenam Saddle, simțind cum noroiul îți suge cizmele, iar umezeala pătrunde prin uniformă până la oase. Raj Singh ridică privirea spre cerul negru, unde nori grei ascundeau lunii, și ascultă. Un crac, un ram rupt, apoi șoapte în japoneză ca un murmur de fantome. "Ei sunt aici," șopti el, ridicând pușca. Un fulger de pușcă lumina noaptea, un glonț 6. 5 minute ricoșând de pe un bolovan. Soldații aliați răspunseră instant, rafale de Bren și Sten umplură aerul cu un țuitor asurzitor, gloanțe. 303 sfâșiind frunzele. Tanaka se aruncă la pământ, un camarad căzând lângă el cu un geamăt, sângele amestecându-se cu ploaia. "Înapoi, regupiți-vă!" strigă el, dar haosul era deja instalat. Un mortier japonez trase un obuz. Explozia aruncând pământ și membre în aer, un urlet de durere răsunând prin junglă. La Kohima, la doar o zi de marș nord, locotenent colonelul John Leverty alerga de la o tranșee la alta, lanterna atârnată la centură, balansându-se ca un pendul. Grădinile reședinței comisarului, odată pline de flori exotice, erau acum un labirint de gropi și saci de nisip, mirosind a sudoare și frică.
Verificați flancul stâng, răcni el vocea sa irlandeză tăind prin vuietul ploii. Un sergent din batalionul regal, un scoțian pe nume MacLeod cu barbă roșie și ochi sălbatici în cuvință, împingând un Lewis gun în poziție. Au ajuns la poalele dealului, sir. Aud tancurile lor, acele Type 95 Hago, huruind ca niște broaște rele. Laverty se opri, simțind vibrația solului sub picioare. Da, erau acolo, tancurile ușoare japoneze cu tunurile de 37 mm și blindajul subțire se târau pe drumul noroios, farurile stinse, dar motoarele lor diesel răcnind în noapte. Un proiectil de artilerie britanică, tras de la o baterie de 25 pounder ascunsă, lovi unul dintre ele. O bilă de foc se ridică, iluminând fețele palide ale apărătorilor. Slim, întorcându-se la masă, primi un mesaj radio crăpat. Contact la Shenam. Inamicul avansează pe axa principală. El bătu cu pumnul în palmă, simțind furia crescândă. Forțele sale erau întinse subțire. A patra corp britanic, sub generalul Geoffrey Scoons, apăra cu unghiile și cu dinții, dar aprovizionarea era un coșmar. Camioanele Jeep se împotmoleau în noroi, iar avioanele Dakota abia puteau decola pe pistele inundate. Mobilizați gurcașii de la a 1-a brigadă și spuneți-le lui Wingate să trimită cindiți din spate. Avem nevoie de diversiuni. Cindiți, acele trupe speciale britanice conduse de generalul Ord de Wingate, operau în spatele liniilor inamice, sabotând căile de aprovizionare cu explozivi și ambuscade. Unul dintre ei, un capitan pe nume Michael Calvert, cu fața arsă de soare și o cicatrice proaspătă pe braț, conducea un grup prin jungla burmeză tăind cabluri telefonice japoneze cu foarfeca de sârmă. Mai repede, băieți! Dacă blocăm drumul, îi oprim pe nenorociți, șopti el, aerul umed lipindu-i cămașa de spate. Pe Shenam Saddle, lupta se intensifică. Raj Singh trăgea rafală după rafală, cartușele goale zburând în ploaie ca niște scoici strălucitoare. Un soldat japonez sări din tufișuri, baioneta ridicată, urlând un chiai ascuțit. Raj îl lovi cu patul puștii, simțind crăpătura oaselor sub impact. Sângele cald îi stropi fața, amestecându-se cu ploaia, iar el icni, retrăgându-se. Sepoi Singh, acoperire! Strigă un ofițer britanic, un locotenent cu mustață subțire, aruncând o grenadă Mills spre atacatori. Explozia răsună ca un tunet, trimițând corpuri zdrobite în aer, dar japonezii nu cedau. Val după val, disciplinați și fanatici, împingeau înainte mortierele lor tip 97, bombardând pozițiile aliate cu obuze explozive. La bordul unui Dakota C-47 care zbura jos peste munți, capitanul Reginald Makepeace, recuperat după misiunea precedentă, privea pe fereastră la pământul negru de desubt. Avionul transporta muniție și trupe spre Kohima, motoarele sale prate în Whitney, urlând împotriva vântului. Turbulențe puternice, sir, spuse copilotul, un canadian pe nume Duval, strângând manșa. Makepeace, în cuvință, simțind nodul din stomac. De desubt, flăcări pâlpâiau, sate arse, convoaie atacate. Dacă nu-i oprim aici, Asia e a lor, murmură el, gândindu-se la soția din Londra, așteptând scrisori care nu mai veneau. Dimineața răsări gri și udă pe 9 aprilie, soarele luptând să iasă din nori. La Kohima, Laverty privea cum primele raze luminau dealul, revelând hoarda japoneză la poale, mii de soldați în uniforme verzi, cu steaguri imperiale fluturând, tancurile lor aliniate ca niște fiare de metal. Un tun de 3-7 inci britanic trase primul, un pocnet asurzitor, proiectilul lovind un Hago și transformându-l într-o minge de foc. Urletele răsunară, iar contraatacul începu. Gloanțe traiectorie arcuindu-se peste capete, grenade explodând în tranșee. Slim, primind rapoartele, știa că aceasta era vârsta critică. Dacă Kohima cădea, infalul era izolat și dezastrul devenea realitate. Dar apărătorii, un amestec de naționalități unite de disperare, țineau linia,
sângele curgând în râuri roșii prin noroi. Tanaka, rănit superficial la braț, se ridică în genunchi, ordonând un nou asalt. Pentru împărat, strigă el, și plutonul său se năpusti înainte, baionetele strălucind în lumină. Raj Singh, reîmprospătat cu cartușe noi, apăsă trăgaciul, simțind reculul în umăr. Bătălia se dezlănțuia acum pe bune, un vârtej de oțel și foc care amenința să înghită totul, decizând nu doar soarta Indiei, ci a întregii Asiei, într-un dans mortal cu moartea. Ploaia continua să cadă, spălând sângele, dar lupta abia începea și umbrele dezastrului se lungeau pe orizont. Soarele palid al lui 10 aprilie 1944 se ridica deasupra dealurilor Kohima ca un martor mut, luminând un peisaj de haos și sânge. Ploaia musonului se oprise pentru o clipă, lăsând în urmă un pământ însuflețit de ceață groasă, care învăluia tranșeele britanicilor ca un nor de fum. Locotenent colonelul John Laverty se târâ pe burta prin noroiul gros, binoclul atârnând la gât, inima bătându-i în ritmul pașilor inamici care răsunau vag de pe flancul drept. Aerul era încărcat cu mirosul acru al corditei arse și al trupurilor în descompunere, iar muștele zumzăiau în roiuri negre deasupra gropilor improvizate de îngropăciune. Ei au spart gardul de sârmă la est, șopti un sergent scoțian lângă el, fața sa roșie brăzdată de noroi, mâinile strângând un pistol Sten, cu cartușe goale zornăind în buzunar. Laverty, în cuvință, simțind gustul fierbinte al sângelui în gură, o rană superficială de la un șrapnel care îi zgâriase buza. Trimiteți gurcașii pe linia a doua, nu-i lăsați să urce dealul. Dedesubt, în poalele înierbate ale ridicăturii Kohima, plutonul locotenentului Hiroshi Tanaka se regrupa sub acoperirea unor copaci răsturnați, respirațiile lor grele amestecându-se cu gâfâielile răniților. Uniformele lor verzi erau sfâșiate și pătate de pământ roșu, iar baionetele Arisaka, încă lucioase de la ploaie, atârnau grele în mâini. Tanaka, cu brațul bandajat grosolan sub o fașă improvizată din cârpă, se aplecă peste un soldat căzut, verificându-i pulsul slab. Nu te opri, Kenji, împăratul cere sângele tău, răcni el vocea sa ascuțită, răsunând prin ceață ca un ordin divin. Tânărul din Kyushu, cu fața palidă și plămânii umflați de infecție, se ridică clătinându-se, ridicând pușca tip 38 cu degetele tremurânde. În spatele lor, un tank Type 95 Hago huruia lent pe drumul noroios, tunul său de 37 mm rotindu-se amenințător, dar motoarele sale diesel tușeau din cauza combustibilului contaminat. Un glonț de lunetă brăzdă aerul, lovind șoferul tancului, un țipăt surd, și vehiculul se opri brusc, fum negru ridicându-se din turelă. Imaginează-ți că ești acolo, ghemuit în tranșeele de pe creasta dealului, simțind cum vibrația solului îți urcă prin oase, aerul fierbinte arsându-ți gâtul, iar sunetul pașilor inamici apropiindu-se ca un val inevitabil. La cartierul general al lui Slim din Imphal, la sud, zgomotul luptei ajungea prin radio ca un crâmpei de iad. Kohima sub asalt, ei au 85, mere de oameni pe axa principală. Slim, cu ochii injectați de oboseală și barba nerasă crescând sălbatic, bătu cu pumnul în masa de lemn, harta tremurând sub impact. Cortul său era un haos de hărți mototolite și cești de ceai răcite, mirosind a tutun și sudoare acumulată. Scunes mobilizează a doua divizie și spuneți aviației să lovească convoaiele lor pe drumul Tidim. Generalul Jeffrey Scunes, un bărbat subțire cu mustața ascuțită, în cuviință de la capătul firului radio, vocea sa crăpată de static. Am înțeles, sir, dar ploaia revine, Dakotaurile abia pot decola. Slim știa adevărul crud. Liniile de aprovizionare erau subțiri ca un fir de ață, camioanele GMC alunecând în mlaștini, iar japonezii, sub comanda fanatică a lui Mutaguchi, împingeau cu disperare, convinși că victoria era la un pas de Delhi. Pe Shenam Saddle, la vest de Imphal,
Sergentul Raj Singh se repezi dintr-o tranșee spre alta, pușca Bren fumegând în mâini, cartușele. 303 goale zburând în spate ca niște coși de semințe. Ploaia reîncepuse, picături mari lovind pământul ca gloanțe, transformând solul într-un râu de noroi roșu care le curgea în cizme. Un camarad indian, un sepoi din Bihar cu turbanul desfăcut, căzu lângă el, lovit în piept de un obuz de mortieră tip 97. Sângele se amestecă cu apa, formând o baltă care reflecta cerul gri. "Acoperire! Raj!" urlă un ofițer britanic, aruncând o grenadă număr 36, explozia răsunând ca un bubuit de tunet și trimițând fragmente de metal prin aer. Raj apăsă trăgaciul, rafala s-a coșind 3 soldați japonezi care ieșeau din tufișuri, corpuri căzând cu un plescăit umed în noroi. Dar ei erau prea mulți, valuri de infanterie, cu steaguri imperiale fluturând în vânt, năvălind cu baionete ridicate, urlând "Banzai!" ca un cor de spirite răzbunătoare. Sus, în cerul plumburiu, un escadron de avioane Hurricane Maca 2 ce zumzăia la 40 de metri, elicele lor Merlin vuind împotriva vântului. Capitanul Reginald Makepeace, la comanda unuia dintre ele, strângea manșa cu degetele încleștate, vântul pătrunzând prin cockpitul deschis și biciuindu-i fața. Ochelarii săi de protecție erau aburiți de la altitudine, iar inima îi bătea în ritmul motoarelor. "Ținta la vedere, convoiul japonez pe Valea Yu," răcni el în radio, vocea pierdută în huruit. Dedesubt, un șir de camioane Isuzu și camioane de transport pline cu trupe se târau pe drumul îngust. Roțile lor scârțâind pe pietrele ude, fumul de la eșarfoare ridicându-se în spirale. Makepeace apăsă pe pedala de picaj, avionul său înclinându-se brusc, G-forțele apăsându-l în scaun ca o mână invizibilă. Bombele de 250 de livre alunecară din suporturi, găzând în arc gracios spre țintă. Explozia fu magnifică, un nor de foc și metal sfâșiind convoiul, camioane răsturnate arzând ca torțe vii, urletele supraviețuitorilor pierdute în vuiet, dar cerul nu era al lor singur. Dintr-o dată, trasoare verzi brăzdară aerul, aviație japoneză, Ki-43 Oscar, ridicându-se din baze improvizate în Burma, motoarele lor radiale urlând ca lupi flămânzi. Un Oscar se lipi de coada lui Makepeace, mitralierele sale de 12 TB-pilmă, scuipând foc. "Bandit la 6! Evaziune!" strigă copilotul său prin radio, dar Makepeace viră brusc, avionul Hurricane rotindu-se într-un baril, elicele mușcând aerul rarefiat. Un glonț perforă aripioara, fum negru ieșind din motor, dar el ripostă cu canoanele de 20 mm, lovind coada inamicului. Oscarul se clătină, spiruind spre pământ ca o frunză moartă, explodând în vale cu un bum surd. "Unul mai puțin," gâfâi Makepeace, dar sudoarea îi curgea pe spate, simțind gustul morții în gură. Misiunea lor salvase temporar linia de aprovizionare, dar prețul era mare. 2 Hurricane pierdute, piloți căzând cu parașutele în junglă, unde japonezii îi așteptau cu baionete. La baza Chinditz, din spatele frontului, capitanul Michael Calvert conducea un raid nocturn prin jungla burmeză, picioarele sale afundându-se în frunzișul putred, aerul umed lipindu-i uniforma de piele. Trupele sale, un amestec de britanici și Gurkha, tăceau ca umbrele, cu explozivi plastici în rucsacuri și puști Thompson la îndemână. "Sabotăm podul peste râul Chinduin. Asta îi va opri pe nenorociți o săptămână," șopti el, ochii săi albaștri strălucind în lumina slabă a lunii. Un Gurkha lângă el, un bărbat scund cu cucurii la centură, în cuviință, mișcându-se silențios ca un tigru. Ei plantară încărcăturile sub structura de lemn a podului, firele detonatorului șerpuind prin apă. Când explozia răsună, podul se prăbuși în râu cu un vuiet de lemne sfărâmate, blocând marșul unei divizii japoneze. Dar Tanaka, auzind ecoul de la distanță, înjură în barbă, știind că întârzierea putea costa victoria. Pe 11 aprilie, lupta la Kohima atinse apogeul pe dealul Garrison.
Laverty, cu un bandaj în jurul capului, coordona contraatacul, aruncând grenade de mână spre valurile japoneze care urcau panta abruptă. Un tank Ha-Go, ultimul din coloană, trase un obuz de 37 mm, lovind o tranșee și trimițând saci de nisip în aer. McLeod, sergentul scoțian, sări pe blindaj cu o grenadă magnetică, lipind-o de turn și alergând înapoi. Explozia fu finală, tancul arzând ca un rug funerar. Sângele curgea în șiroaie pe pante, amestecându-se cu noroiul, iar urletele răsunau în ceață, pentru rege de la aliați, Tenoheika de la niponi. Slim, primind știri prin radio, simți un fior de speranță. Ținem! Kohima rezistă, dar știa că dezastru plutea aproape. Dacă Mutaguchi spargea inelul, Imfalul cădea și Asia se schimba pentru totdeauna. Ploaia se intensifică din nou, spălând câmpul de luptă, dar focul continua, un dans mortal unde fiecare secundă era o luptă pentru supraviețuire. Raj Singh, reîmprospătat, trăgea din nou, simțind cum soarta continentului atârna de degetul său pe trăgaci. Umbrele nopții se adunau, promițând mai mult sânge, mai mult haos, într-o bătălie care aproape devenise sfârșitul. Cerul deasupra Kohima se întuneca pe 12 aprilie 1944, nori grei de muson, înghițind soarele ca o gură nesătulă, transformând ziua într-o amurg prematur. Ploaia torențială biciuia dealurile, râuri de apă maro curgând pe pantele abrupte, spălând sângele proaspăt din tranșee și umplând gropile cu un amestec cleios de noroi și cadavre. Locotenent colonelul John Laverty se ghemuia în spatele unui sac de nisip sfâșiat, respirația sa grea amestecându-se cu gâfâielile camarazilor, aerul încărcat de mirosul metalic al sângelui și al pulberii ude. Pușca sa Lee Enfield era lipită de piept și cartușele, 303 umede și inutile dacă nu erau curățate, dar nu era timp. Japonezii erau la doar 50 de metri, umbre fantomatice ieșind din ceață cu baionete ridicate. "Țineți linia, băieți, nu-i lăsați să urce!" Răcni el vocea sa irlandeză crăpată de oboseală, un glonț ricoșând de pe stânca de lângă capul său cu un țipăt ascuțit. De desubt, pe flancul estic al dealului, locotenentul Hiroshi Tanaka ștergea apa de pe fața sa asudată. Uniforma sa verde, lipită de corp ca o a doua piele, rana de la braț pulsând sub bandajul însângerat. Plutonul său, redus la jumătate după nopțile de asalturi eșuate, se aduna în jurul unui mortar tip 97, obuzele de 81 mm, stivuite în noroi ca niște ouă moarte. "Loviți-i sus, pentru onoare!" șuiera el, degetele tremurânde aprinzând fitilul unui obuz. Explozia răsună ca un tunet, proiectilul arcuindu-se prin ploaie și aterizând în tranșeele britanicilor cu un bum surd, trimițând pământ și membre în aer. Un sergent scoțian, McLeod, fu aruncat în spate, piciorul său stâng sfâșiat de șrapnel, urlând un blestem gaelic în timp ce sângele țâșnea din rană. Tanaka simți un fior de triumf, dar știa că prețul era uriaș. Soldații săi cădeau ca frunzele în muson, înfometați și bolnavi, dar disciplina imperială îi împingea înainte, visul de a cuceri India, arzându-le în ochi ca o flacără nesfârșită. Imaginează-ți că ești acolo, în tranșeele umede de pe creasta Garrison Hill, simțind cum apa rece îți curge pe spate, noroiul sugându-ți cizmele, iar vibrația obuzelor urcându-ți prin coloană vertebrală ca un curent electric. La sud, în inima infalului, sergentul major William Slim stătea în cortul său improvizat, lumina slabă a unei lanterne proiectând umbre lungi pe pereții de pânză udă. Harta frontului era o pânză de haos, linii roșii japoneze înconjurând pozițiile aliate ca un șarpe veninos, cu săgeți indicând asalturile de la Tamu și Tidim. "Ei au izolat a 5-a divizie indiană," raportă majorul australian, vocea sa aspră pierdută în picuratul ploii pe acoperiș. Slim, cu ochii injectați de nesomn și barba crescută nerasă,
trase adânc dintr-o țigară umedă, fumul amestecându-se cu mirosul de ceai rece și hârtie mucegăită. Trimiteți chindiți să taie drumul principal și alertați pe Scunes. Dacă pierdem palatul, totul e pierdut. Generalul Geoffrey Scunes, de la capătul radio, răspunse cu un crâcâit. Am mobilizat a 20-a divizie, dar ploaia distruge totul. Camioanele sunt blocate, avioanele nu pot decola. Slim știa că dezastrul pândește. Forțele sale, un mozaic de britanici, indieni și africani, numărau acum sub 60 meie, în timp ce armata a 15-a a lui Mutaguchi, deși slăbită de boli, lovea cu furie disperată. Pe Shenam Saddle, la vest, sergentul Raj Singh se târa prin noroiul care ajungea până la genunchi, pușca Bren atârnând grea în mâini, degetele amorțite de frig. Ploaia cădea ca o perdea deasă, estompând contururile junglei, dar el auzea pașii, un crac de crengi, un șoptit în japoneză. Un grup de atacatori ieși brusc din tufișuri, baionetele Arisaka strălucind slab în lumina slabă, urlând un banzai care răsună ca un ecou al morții. Raj apăsă trăgaciul, rafala sa cosind 2 dintre ei, corpuri căzând cu un plescăit în bălți, sângele diluat curgând spre picioarele sale. Dar un al 3-lea sări peste el, baioneta coborând spre gât, Raj se rostogoli, lovindu-l cu patul puștii în genunchi, un cracosos răsunând, urmat de un geamăt. Ajutor! Strigă el în hindi, un ofițer britanic aruncând o grenadă Mills care explodă lângă ei, trimițând fragmente de metal prin aer. Tânărul din Punjab, camaradul său, fu lovit în umăr, sângele țâșnind ca o fântână, dar ei țineau linia, fiecare metru câștigat de japonezi însemnând un pas spre prăbușire. Sus! În cerul furtunos, capitanul Reginald Makepeace pilota un Hurricane deteriorat, motorul Merlin tușind din cauza ploii care intra în carburator, vântul biciuindu-i fața prin cockpitul deschis. Misiunea era disperată, să escorteze un convoi de Dakota C-47 care duceau provizii spre Kohima, cutii de muniție și medicamente legănându-se în burțile avionelor. Bandit la 1, răcni el în radio, un Ki-43 Oscar japonez ieșind din nori ca un vultur, mitralierele sale de 7 mm scuipând trasoare galbene. Makepeace viră brusc, G-forțele apăsându-l în scaun, Elicea mușcând aerul umed. El ripostă cu canoanele de 20 mm lovind aripioara inamicului, Oscarul se răsuci, fum negru ieșind din motor, prăbușindu-se spre pământ cu un urlet prelung. Dar un altul atacă un Dakota, gloanțele perforând fuselajul, un motor aprinzându-se în flăcări. Parașutați-vă! Strigă Makepeace, dar era târziu. Avionul se prăbuși în junglă, o bilă de foc iluminând norii pentru o clipă. El ateriză forțat pe o pistă noroioasă din Imphal, picioarele tremurându-i pe solul instabil, simțind gustul eșecului amar. În spatele liniilor japoneze, capitanul Michael Calvert și chindiți săi sabotau un depozit de combustibil pe malul râului Chinduin, aerul umed mirosind a kerosen și frunze putrede. Cu explozivi plastici în mâini, ei plantară încărcăturile sub butoaie, firele detonatorului șerpuind prin apă. Aprindeți! Șopti Calvert, fața sa arsă de soare brăzdată de sudoare, un Gurkha apăsând butonul. Explozia fu un fulger de foc, butoaiele arzând ca un infern, flăcările ridicându-se înalte și blocând aprovizionarea unei divizii întregi. Tanaka, auzind vuietul de la distanță, înjură, știind că fanatismul nu putea înlocui combustibilul. Soldații săi mărșăluiau acum pe jos, picioarele umflate și însângerate, malarie și dizenterie răpusându-i pe sute. Pe 13 aprilie, asaltul la Imphal atinse un vârf de nebunie pe Palon Hill, unde a 17-a divizie indiană se apăra cu dinții încleștați. Slim primi raportul radio. Ei au spart perimetrul estic, tancuri Hago la 200 de metri. El bătu cu pumnul în masă, ordinând un contraatac cu artilerie de 25 pounder, obuzele arcuindu-se prin ploaie și lovind coloanele japoneze cu explozii care zguduiau pământul.
Raj Singh, mutat pe noul front, trăgea din tranșee, cartușele goale plutind în bălți, un camarad căzând lângă el cu un găurit în piept. Laverty, la Kohima, coordona un raid de baionetă, gurcașii săi, năvălind cu cucurii curbate, tăind prin valurile inamice ca prin unt. Un Hago fu lovit de o grenadă piat, blindajul subțire cedând într-o explozie de metal și foc, dar japonezii nu cedau. Mutaguchi, din cartierul său general din Burma, ordona asalturi continue, convins că victoria era aproape. Tanaka, târându-se peste cadavre, simțea disperarea crescândă. Proviziile se epuizau, morții se adunau în grămezi, dar ei împingeau înainte, baionetele strălucind în ploaie. Slim, privind harta, știa că linia ținea, dar la ce preț, mii de morți, dezastrul atârnând ca o sabie deasupra Asiei. Ploaia continua să cadă, spălând sângele, dar lupta se întețea, umbrele unui haos total lunecând spre orizont, amenințând să înghită totul într-un vârtej de moarte și disperare. Ploaia musonului se abătea ca un potop nemilos, pe 14 aprilie 1944, transformând câmpia infalului într-un ocean de noroi roșu care înghițea cizmele și sufletele soldaților deopotrivă. Pe Pelon Hill, sergentul Raj Singh se agăța de marginea unei tranșee prăbușite, degetele însângerate săpând în pământul cleios, pușca Bren udă și inutilă lângă el, fumegând de la ultima rafală. Apa îi curgea pe turbanul desfăcut, amestecându-se cu sângele de pe obraz, o zgârietură de la un șrapnel care îi atinsese urechea stângă. Aerul era un amestec sufocant de pulbere umedă, sudoare și mirosul dulceag al morții, muștele zumzăind în roiuri peste grămezile de corpuri împrăștiate pe pantă. Ei vin din nou, Raj, șopti tânărul din Punjab, vocea sa tremurândă pierdută în vuietul ploii, ochii largi reflectând fulgerele îndepărtate. Raj ridică privirea, văzând umbrele japonezilor ieșind din ceață ca niște demoni, baionetele Arisaka strălucind slab sub stropi, un val de uniforme verzi, năvălind cu un urlet gutural de banzai, care răsuna ca un ecou al disperării. Dedesubt, locotenentul Hiroshi Tanaka se târâ pe burta prin bălțile formate, uniforma sa sfâșiată, lipită de răni deschise, brațul bandajat pulsând de durere fierbinte. Plutonul său, odată mândru, era acum o umbră. Doar 12 oameni rămași, fețe palide brăzdate de febră, puștile tip 38 goale de cartușe majoritatea. Mai un asalt, împăratul ne vede, gâfâi el, vocea sa ascuțită crăpată de epuizare, degetele tremurânde strângând ultima grenadă de mână tip 91. Un camarad, Kenji, căzu lângă el, plămânii umflați de dizenterie cedând în sfârșit, corpul său rigidizându-se în noroi ca o ofrandă inutilă. Tanaka simți un nod în gât, dar fanatismul imperial îl împinse înainte. Ei erau armata a 15-a, ciocanul care avea să sfărâme India, dar acum, după săptămâni de marșuri fără hrană, visul se transforma în coșmar. Un glonț de lunetă brăzdă aerul, lovind un copac lângă capul său cu un ciocănit surd, și el se aruncă la pământ, ordonând retragerea în șoaptă pentru prima oară simțind gustul înfrângerii. Imaginează-ți că ești acolo, pe creasta Pelon Hill, simțind cum ploaia îți bate în ochi, noroiul îți umple gura cu gust de fier, iar sunetul baionetelor lovind pământul îți urcă prin picioare ca un ritm al morții. La cartierul general din Imphal, sergentul major William Slim stătea cocoșat peste harta udă, lumina lanternei pâlpâind pe fața sa obosit, barba sa acum o mască de murdărie și sudoare acumulată. Rapoartele radio crăpăiau ca fulgere. Kohima ține, dar pierderi grele, a 33-a divizie japoneză slăbită de boli. Slim bătu cu pumnul în masă, simțind lemnul umed sub palmă, ochii săi albaștri arzând de o furie controlată. Scunes, trimiteți a doua divizie britanică pe axa Tidim și spuneți-i lui Wingate să intensifice raidurile, Kindiți să taie toate drumurile. Generalul Geoffrey Scoons, vocea sa statică prin eter, în cuviință.
Întăriri aeriene în drum, sir. Dakotaurile au decolat din Dimapur. Slim știa că norocul se întorcea. Ploaia care îi bloca pe ei bloca și japonezii mai rău, aprovizionarea lor din Burma fiind un fir rupt, în timp ce aliații primeau combustibil și muniție prin aer, deși la preț de vieți pierdute. Sus, în cerul plumburiu, capitanul Reginald Makepeace pilota un Hurricane Micashfart refăcut, motorul Merlin urlând împotriva vântului, Elicea mușcând norii grei ca un animal înfometat. Misiunea era vitală, să protejeze un convoi de Dakota C-47 care aruncau provizii peste Kohima, parașute albe deschizându-se ca flori în ploaie, cutii de cartușe. 303 și conserve de hrană legănându-se spre pământ. Bandit la 3. Răcni el în radio, un Ki-43 Oscar japonez ieșind din furtună, aripile sale curbate tăind aerul umed. Makepeace viră brusc, geforțele apăsându-l în scaunul de piele udă, sudoarea amestecându-se cu picăturile de ploaie pe față. El apăsă pe trăgaci, canoanele de 20 mm scuipând foc, lovind motorul inamicului. Oscarul explodă în aer ca o stea căzătoare, fragmente de metal căzând spre junglă cu un fâsâit. Curat, continuați lansarea, strigă el, dar un alt atacator apăru, gloanțe perforând aripioara sa, fum negru ridicându-se din radiator. Makepeace evită prin picaj, simțind inima bătându-i în gât, aterizând cu greu pe pista inundată din Imphal, roțile alunecând pe noroi ca pe gheață. Am pierdut unul, dar proviziile au ajuns, raportă el, picioarele tremurând de pe sol, știind că fiecare misiune era un pariu cu soarta Asiei. La Kohima, pe dealul Garrison, locotenent-colonelul John Laverty conducea un contraatac disperat sub ploaie, gurcașii săi năvălind cu cucurii curbate, lamele tăind prin aer ca fulgere. Aerul vibra de la urletele de luptă, un amestec de hindi, engleză și nepaleză, grenade piat zburând spre ultimul tank, Hago japonez care huruia pe pantă. Explozia fu un fulger de foc, blindajul subțire cedând într-un nor de fum negru, șoferul său ieșind, arzând cu un țipăt care răsună prin furtună. Sergentul MacLeod, cu piciorul amputat improvizat bandajat, trăgea dintr-o groapă cu un pistol Sten, gloanțele, 303 ricoșând de pe stânci. Ei se retrag, sir, strigă el, vocea sa scoțiană răgușită, fața palidă luminată de un zâmbet sumbru. Laverty în cuviință, simțind gustul victoriei amăre, dar prețul era grav. Tranșeele pline de morți, un mozaic de uniforme cachi și verzi, sângele diluat curgând în râuri spre vale. În spatele frontului, capitanul Michael Calvert și chindiți săi loveau ca niște fantome prin jungla burmeză, tăind o linie de cale ferată japoneză cu explozivi plastici, aerul umed mirosind a dinamită și frunze putrede. Plantează-le sub șine, șopti el, mâinile sale negre de noroi apăsând detonatorul, un gurca lângă el cu cucurii pregătit. Explozia răsună ca un tunet, șinele răsucindu-se în aer, un tren de aprovizionare japonez derăind cu un scrâșnet metalic, vagoanele răsturnate blocând orice sprijin pentru Mutaguchi. Calvert simți un val de oboseală, dar și speranță. Sabotajele lor slăbeau inamicul zi de zi, transformând ofensiva lor în agonie. Pe 20 aprilie ploaia slăbi, lăsând un cer gri care dezvăluia haosul. Dealurile Kohima, acum un labirint de cratere, Imphalul un fortăreață însângerată. Tanaka, târându-se înapoi spre linia a doua, văzu plutonul său dizolvându-se. Morți de foame, boli și gloanțe, generalul Mutaguchi ordonând retragerea în șoaptă prin radio, visul imperial spart. Slim, primind vestea, ridică pumnul în aer, dar ochii săi erau umbriți, 17. Zeuze de aliați morți sau răniți, dar ei oprise valul. Raj Singh, sprijinit de un copac, privea soarele slab răsărind, simțind cum durerea se amestecă cu ușurarea. Bătălia uitată salvase Asia de sub cizma japoneză, dar aproape devenise dezastru, un fulger de sânge care schimbă istoria pentru generații.
Ploaia reîncepu ușor, spălând câmpul, dar ecourile luptei răsunau încă, un avertisment veșnic al fragilității victoriei.